Privesc prin geamul biroului meu de la etajul 25 și văd Bucureștiul întins ca o hartă sub mine. Clădirile se pierd în ceață, iar luminile se aprind una câte una în amurgul acestei zile de noiembrie. Mâinile îmi tremură ușor în timp ce încerc să-mi aduc aminte exact cum au ieșit cuvintele din gura mea acum 3 ore. Cuvinte care au distrus totul într-o fracțiune de secundă. Sunt Andrei Rădescu. La 42 de ani am construit un imperiu din nimic. Rădescu Industries, 6 fabrici în toată țara, peste 2000 de angajați, contracte în toată Europa. Pe hârtie sunt cel mai de succes om din familia mea. Pe hârtie am tot ce mi-am dorit vreodată. Dar astăzi, în acest birou unde am petrecut ultimii 15 ani din viața mea, realizez că am pierdut singurul lucru care conta cu adevărat. Totul a început acum 3 luni, când Elena a intrat prima dată în biroul meu. Nu era o întâlnire de afaceri obișnuită. Venise în calitate de avocat al unei familii din Brașov care contesta demolarea unei proprietăți pentru unul dintre proiectele mele. În momentul în care a pășit pe ușă, am simțit cum ceva se schimbă în atmosfera camerei. Nu era doar frumusețea ei, deși era cu adevărat frumoasă, cu părul castaniu prins într-un coc elegant și ochii verzi care păreau să vadă direct prin tine. Era altceva, o determinare, o pasiune pentru ceea ce făcea care mă fascina și mă deranja în același timp. Domnule Rădescu, îmi spusese atunci, așezând dosarul pe masa mea cu o mișcare fermă, vreau să știți că nu plec de aici până nu găsim o soluție pentru familia Popescu. De obicei, astfel de întâlniri durau maximum 10 minute. Eu spuneam ce aveam de spus, celălalt își prezenta punctul de vedere și totul se încheia prin departamentul juridic. Dar cu Elena a fost diferit. Am stat de vorbă 3 ore, nu despre afaceri, despre viață, despre visuri, despre ceea ce ne motivează cu adevărat. Am descoperit că crescuse într-un sat de lângă Brașov, că își terminase dreptul cu bursă la București, că lucra pro bono pentru familii care nu își permiteau avocat. De ce faci asta, o întrebasem. Adică, de ce nu lucrezi la o firmă mare din centrul Bucureștiului? Cu siguranță ai avea mai mulți bani, mai mult confort. Îmi amintesc cum și-a ridicat privirea de la dosare și m-a privit direct în ochi. Pentru că banii nu-ți dau liniștea să dormi noaptea, dar salvarea casei în care și-a crescut cineva copiii, asta da. În acea seară, după ce plecase, am stat în birou până la miezul nopții, gândindu-mă la cuvintele ei. Când am ajuns acasă în penthouse-ul meu din zona Herastrau, totul mi s-a părut deodată prea mare, prea gol, prea rece. Mă gândeam la apartamentul ei mic din cartierul Florești, pe care mi-l descrisese. 2 camere, cu o terasă plină cu ghivece de flori și o pisică numită Mirabela. Am început să o caut motive să o văd din nou. Am insistat să negociem personal termenii pentru familia Popescu. Apoi am găsit alte cazuri unde aveam nevoie de consultanță juridică. Elena era profesională, dar simțeam că și ea era curioasă să mă cunoască mai bine. Conversațiile noastre se prelungeau, iar eu mă trezeam așteptând întâlnirile cu ea mai mult decât ședințele cu cei mai importanți investitori. Într-o seară de octombrie, după o întâlnire care se prelungise până târziu, am invitat-o să luăm o cafea. Am mers la un local mic de pe strada Amzei, departe de restaurantele scumpe unde mă știa toată lumea. Acolo, între aromele de cafea și zgomotul discret al conversațiilor, Elena mi-a povestit despre tatăl ei. A fost mecanic toată viața, îmi spunea, învârtind cana între palme. Mâinile lui erau întotdeauna pătate de motorină, dar iubea ceea ce făcea. Îmi spunea mereu, Elena Vichtig, nu e să ai mult, ci să iubești ceea ce ai. Și tu iubești ceea ce faci? O întrebasem. Da, dar nu pentru bani sau pentru recunoaștere, pentru că pot să ajut oameni care altfel n-ar avea o șansă. În noaptea aceea, mergând spre casa ei, am realizat că mă îndrăgostisem. Nu era doar atracția fizică sau admirația pentru inteligența ei, era modul în care vedea lumea, modul în care găsea frumusețe în lucruri simple, modul în care râdea când povestea despre pisica ei care se ascundea în dulap de fiecare dată când venea cineva în vizită. Am început să ne vedem în afara programului. Elena mi-a arătat Bucureștiul ei, parcurile unde mergea să citească, piețele unde cumpăra legume de la țărani veniți din satele din jurul capitalei, cafenelele unde își întâlnea prietenii. Eu îi arătam lumea mea, restaurante unde mâncarea costa cât câștigă altcineva într-o lună, evenimente la care se întâlneau cei mai influenți oameni din țară, călătorii spontane cu jetul privat. Dar cu cât petreceam mai mult timp cu ea, cu atât îmi dădeam seama că îmi doream altceva. Nu mai voiam să impresionez pe nimeni cu banii mei.
Voiam să mă trezesc dimineața și să știu că fac ceva ce contează cu adevărat. Voiam să am pe cineva lângă mine care să mă iubească pentru cine sunt eu, nu pentru ceea ce am. Acum 2 săptămâni eram la ea acasă. Elena gătea ciorbă de burtă, rețeta bunicii ei din Brașov, îmi spusese cu mândrie. Eu stăteam pe canapeaua ei mică și o priveam cum se mișca prin bucătăria aceea minusculă cu o grație naturală. Mirabela se ghemui lângă mine și începu să toarcă. În acel moment am simțit o pace pe care nu o mai trăisem de ani de zile. Elena, îi spuse atunci, vreau să-ți spun ceva important. Se întoarse de la aragaz cu o lingură în mână și un zâmbet pe față. Ascult, cred că mă îndrăgostesc de tine. Zâmbetul îi se șterge de pe față, se apropie și se așează lângă mine pe canapea. Andrei, și eu simt ceva pentru tine, dar, suntem din lumi diferite. Tu ai responsabilități imense, oameni care depind de tine, o viață construită într-un anumit fel. Eu am principiile mele, lucruri la care nu pot renunța. Și dacă îți spun că sunt dispus să schimb lucruri, mă privește atent. Ce fel de lucruri? Și atunci i-am povestit tot. Despre visurile pe care le aveam când eram tânăr, înainte să mă las copleșit de dorința de a face bani. Despre proiectele pe care le abandonasem pentru că nu erau suficient de profitabile. Despre fundația pe care voiam să o înființez pentru copiii din familii sărace. Despre dorința mea de a face ceva ce să conteze cu adevărat. Am toate mijloacele să ajut oameni, îi spuneam, dar n-am găsit niciodată motivația adevărată. Până acum. Elena mă ascultă în tăcere, apoi își pune mâna pe a mea. Andrei, îmi place să aud asta, dar vreau să știi că nu poți să-ți schimbi viața pentru mine. Trebuie să o faci pentru tine. În acea noapte am stat de vorbă până dimineața. I-am povestit despre singurătatea din penthouse-ul meu, despre faptul că nu mai țin minte când am râs cu adevărat ultima dată înainte să o cunosc pe ea. Elena mi-a povestit despre temerile ei, că nu eram compatibili pe termen lung, că diferențele dintre noi ar putea deveni probleme în timp. Dar în ciuda îndoielilor, simțeam că între noi era ceva real, ceva ce merită luptat. Astăzi, la întâlnirea cu Consiliul de Administrație, aveam să anunț schimbări majore în companie. Voiam să redirecționez o parte semnificativă din profiturile Rădescu Industries către proiecte de responsabilitate socială. Planul era să înființez o fundație care să construiască case pentru familii defavorizate, să ofer burse pentru copiii din medii sărace, să susțin fermieri locali. Dar înainte de întâlnirea cu Consiliul, am vrut să vorbesc cu Elena. Am sunat-o și am rugat-o să vină la birou. Aveam nevoie să știu că am sprijinul ei pentru schimbările pe care urmam să le fac. Când a intrat în birou, părea îngrijorată. Andrei, la telefon păreai foarte tensionat. S-a întâmplat ceva? Am ridicat-mă de la birou și m-am apropiat de ea. Elena, vreau să-ți spun ceva important. În câteva minute am o întâlnire cu Consiliul de Administrație. Urmează să anunț schimbări majore în companie. Ce fel de schimbări? I-am explicat planurile mele. Văd cum ochii îi se luminează pe măsură ce vorbesc. Când termin, ea zâmbește și îmi pune mâna pe braț. Andrei, îmi pare fantastic ceea ce vrei să faci, dar sper că nu faci asta pentru mine. O fac pentru noi, îi răspund, pentru viitorul pe care vreau să-l construiesc cu tine. Elena face un pas înapoi. Expresia de pe fața ei se schimbă. Andrei, trebuie să vorbim. În acel moment, simt că ceva nu e în regulă. Inima începe să-mi bată mai repede. Ce vrei să-mi spui? Elena se întoarce spre fereastră, apoi înapoi spre mine. Când vorbește, vocea îi tremură ușor. Am primit o ofertă de muncă, la Strasburg, la Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Simt cum pământul se mișcă sub picioarele mele. Și? E visul meu de o viață, Andrei. Șansa să lucrez la cele mai importante cazuri de drepturile omului din Europa. Și urmează să pleci? Elena mă privește în ochi și în acel moment știu deja răspunsul. Da, plec săptămâna viitoare. Cuvintele ies din gura mea înainte să apuc să mă gândesc la ele. Cuvintele care au distrus totul. Atunci totul a fost o pierdere de timp. În momentul în care le rostesc, văd cum Elena se încruntă. Ce ai spus? Dacă pleci, înseamnă că tot ce am simțit între noi nu a însemnat nimic pentru tine. Andrei, nu înțelegi. Nu, Elena, înțeleg perfect. Am fost doar o distracție pentru tine. O aventură interesantă cu milionarul. Văd cum lacrimile îi umplu ochii. Cum poți să spui așa ceva? Pentru că e adevărat. Dacă m-ai iubi cu adevărat, nu ai pleca. Elena se întoarce spre ușă, apoi înapoi spre mine. Când vorbește din nou, vocea este rece ca gheața. Știi ce, Andrei? Poate că ai dreptate.
Poate că a fost o greșeală să cred că poți înțelege vreodată că există lucruri mai importante decât banii și controlul. Și apoi spune cuvintele care îmi zdrobesc inima în 5 secunde: nu plec din cauza jobului. Plec pentru că am realizat că, în ciuda tuturor vorbelor tale frumoase despre schimbare, tu vei fi mereu omul care crede că poate cumpăra orice și pe oricine. Ușa se închide în urma ei cu un sunet sec. Acum stau în biroul meu și realizez ce am pierdut. Nu doar pe Elena. Am pierdut șansa de a deveni omul pe care vroiam să fiu cu adevărat. Stau cu fața în palme în biroul meu și încerc să respir. Ceasul de pe perete ticăie neîndurat. Încă 10 minute până la întâlnirea cu Consiliul de Administrație. 10 minute să-mi recompun fața și să par omul de afaceri de succes pe care toată lumea se așteaptă să-l vadă. Dar cum să fac asta când tocmai am distrus singurul lucru adevărat din viața mea? Mâinile îmi tremură în timp ce încerc să-mi aranjez cravata. În oglinda din spatele biroului văd un bărbat pe care nu-l mai recunosc. Ochii roșii, părul în dezordine, costumul de 3.000 de euro care pare deodată prea mare pentru trupul meu. Arăt ca un om care tocmai și-a pierdut sufletul. Soneria de la interfon mă trezește din transă. Vocea secretarei mele, Ioana, sună îngrijorată. Domnule Rădescu, membrii Consiliului au sosit. Îi așteaptă în sala de conferințe. Vin în 5 minute, reușesc să spun, deși vocea îmi sună străin chiar și mie. Îmi iau o apă din mini-frigiderul din birou și beau pe nerăsuflate. Trebuie să mă concentrez. Acești oameni nu sunt prietenii mei. Sunt investitori care s-au asociat cu mine pentru profit. Dacă văd că sunt vulnerabil, dacă simt că nu sunt în controlul situației, totul poate să se prăbușească într-o secundă. Dar cum să le vorbesc despre planurile mele de schimbare când eu însumi tocmai am demonstrat că nu m-am schimbat deloc? Cum să le spun că vreau să transform compania într-o forță pentru bine când am fost incapabil să păstrez lângă mine singura persoană care mă făcea să vreau să fiu mai bun? Îmi amintesc de Elena spunând acum o oră: tu vei fi mereu omul care crede că poate cumpăra orice și pe oricine. Avea dreptate. În momentul în care am simțit că o pierd, primul meu instinct a fost să o fac să se simtă vinovată pentru că pleacă. Am încercat să-i manipulez sentimentele, să o fac să aleagă între visul ei și mine. Și când nu a funcționat, am atacat-o. Pașii în holul spre sala de conferințe îmi par cei mai lungi din viața mea. Fiecare pas rezonează ca o lovitură de ciocan în capul meu. Când ajung la ușa sălii de conferințe, îi aud pe membrii Consiliului vorbind în șoaptă. Se opresc când intru. Bună ziua, domnilor, spun încercând să-mi regăsesc tonul autoritar de șef. Îmi pare rău pentru întârziere. Gheorghe Antonescu, cel mai vechi membru al Consiliului și fostul meu mentor, mă studiază cu atenție. Andrei, ești bine? Pari că am obosit. Sunt perfect. Mint. Să începem. Mă așez în capul mesei, în locul meu obișnuit. În jurul mesei sunt cei 6 oameni care, împreună cu mine, controlează destinul a 2000 de angajați și al familiilor lor. Știu că ceea ce urmează să le spun îi va șoca. Problema e că nici eu nu mai știu dacă ce urmează să spun mai are sens. Domnilor, încep. V-am chemat astăzi pentru a discuta o schimbare majoră în direcția companiei noastre. Victor Mureșan, cel mai tânăr membru al Consiliului, se înclină înainte cu interes. Ce fel de schimbare? Îmi claresc gâtul și încerc să-mi amintesc discursul pe care îl pregătisem cu Elena. Dar cuvintele ei continuă să-mi răsune în cap: nu plec din cauza jobului. Plec pentru că am realizat că tu vei fi mereu omul care crede că poate cumpăra orice și pe oricine. Vreau să redirect o parte semnificativă din profiturile companiei către proiecte de responsabilitate socială, spun într-un final. Liniștea din cameră e asurzitoare. Gheorghe îmi ridică o sprânceană. Cât de semnificativă? 30% din profitul net anual. Explozia de voci care urmează era de așteptat. Victor se ridică în picioare. Andrei, ai înnebunit? Asta înseamnă 20 de milioane de euro pe an. Exact, răspund, încercând să par convins de propriile cuvinte. 20 de milioane care pot construi case pentru sute de familii, pot oferi burse pentru mii de copii, pot salva ferme locale de la faliment. Daniela Popovici, singura femeie din Consiliu și directoarea financiară, scoate niște hârtii din servieta ei. Andrei, am analizat cifrele pentru trimestrul trecut. Competiția devine din ce în ce mai agresivă. Companiile din Germania și Polonia ne presează serios pe piața europeană. Acum nu e momentul să ne reducem profitabilitatea. Poate că profitabilitatea nu ar trebui să fie singurul nostru obiectiv, replicez. Dar chiar și mie îmi sună fals.
Gheorghe mă privește cu o expresie pe care nu am mai văzut-o în cei 15 ani de când îl cunosc. Dezamăgire. Andrei, în ultimii ani ai construit această companie cu o obsesie pentru eficiență și profit. De unde vine această schimbare subită? Și atunci îmi dau seama că nu pot să le mint. Acestor oameni le datorez prea mult. Au crezut în mine când eram doar un tânăr cu vise mari și buzunarele goale. Au investit nu doar bani, ci și încrederea lor în capacitatea mea de a lua decizii corecte. A apărut cineva în viața mea, spun încet. Cineva care m-a făcut să-mi pun sub semnul întrebării prioritățile. Victor râde sarcastic. Înțeleg, e vorba de o femeie și acum vrei să transform compania noastră într-o organizație caritabilă ca să o impresionezi? Cuvintele lui mă lovesc ca un pumnal, pentru că au un sâmbure de adevăr. Nu e așa de simplu. Ba, cred că e exact așa de simplu, intervine Daniela. Andrei, respectul pentru tine și pentru ceea ce ai construit e imens, dar nu poți să iei decizii care afectează viitorul a 2000 de familii pe baza unei relații sentimentale. Relația s-a terminat, spun în sfârșit, simțind cum cuvintele îmi ard gâtul. Liniștea care urmează e și mai grea decât cea de la începutul întâlnirii. Gheorghe se înclină înapoi în scaun și mă studiază. Andrei, cred că ai nevoie de o pauză. De ceva timp să te gândești la ce vrei cu adevărat. Nu am nevoie de o pauză. Am nevoie să fac ceva care să conteze. Și crezi că distrugerea profitabilității companiei e răspunsul? Nu știu ce să răspund la asta, pentru că Elena avea dreptate. Nu fac aceste schimbări pentru că cred cu adevărat în ele. Le fac pentru că sperasem că m-ar face demn de iubirea ei. Și acum că ea a plecat, ce sens mai au? Să facem o pauză, spun în sfârșit. Să ne întâlnim din nou săptămâna viitoare. Andrei, spune Gheorghe, în timp ce ceilalți încep să-și strângă documentele, vorbește cu mine după ce pleacă toți. Când sala se golește, Gheorghe se mută pe scaunul de lângă mine. Îl cunosc de când eram student la Politehnică. El a fost primul care a crezut în proiectul meu de afaceri. El mi-a dat primul 1.000.000 de euro credit când nicio bancă nu voia să mă privească. Ce se întâmplă cu tine? Întreabă, iar în vocea lui aud îngrijorarea genuină a unui părinte pentru copilul său. Am încercat să fiu un om mai bun, Gheorghe, și am eșuat spectaculos. Povestește-mi despre ea și îi povestesc totul. Despre Elena, despre modul în care m-a făcut să văd lumea diferit, despre planurile pe care le aveam împreună, despre felul în care am distrus totul într-o singură conversație. Gheorghe mă ascultă fără să mă întrerupă. Când termin, stă în tăcere câteva minute. Andrei, spune în sfârșit, crezi că ea avea dreptate? Despre ce anume? Despre faptul că tu crezi că poți cumpăra orice și pe oricine. Întrebarea lui mă lovește ca un pumn în stomac. Nu știu, poate. Eu cred că da, spune el, iar sinceritatea din vocea lui mă surprinde. De 15 ani te urmăresc. Ești briliant, muncitor, loial. Dar de fiecare dată când ai o problemă, primul tău instinct e să arunci bani la ea până dispare. Și ce ar trebui să fac? Să înveți că unele lucruri nu se cumpără. Iubirea, respectul, pacea sufletească, astea se câștigă prin cine ești, nu prin ce ai. Cuvintele lui rezonează în mintea mea lung după ce pleacă din birou. Îmi amintesc de prima noastră întâlnire cu Elena, când îi oferisem să-i triplez onorariul dacă găsea o soluție pentru familia Popescu. Chiar refuzase politicos, spunându-mi că nu e vorba de bani, ci de dreptate. Îmi amintesc și de ziua când o invitasem la un restaurant de 5 stele din centrul Bucureștiului. Elena venise îmbrăcată simplu, într-o rochie neagră modestă, și tot seara fusese în neștiința din cauza prețurilor de pe meniu. Andrei, îmi spusese apoi, îmi place să petrec timpul cu tine, dar nu în locuri unde costă cât salariul meu pe o lună pentru o cină. De fiecare dată când simțeam că se îndepărtează de mine, încercam să o impresionez cu lucruri scumpe. Ceasul de 20.000 de euro pe care încercasem să-l dăruiesc de ziua ei. Weekendul la Paris cu jetul privat pe care îl plănuisem fără să o întreb dacă vrea să vină. Chiar și astăzi, când îi vorbisem despre planurile mele pentru fundație, în subconștientul meu speram că generozitatea mea o va impresiona suficient ca să rămână. Dar Elena nu căuta un bărbat generos cu banii. Căuta un bărbat generos cu sufletul. Seara găsesc numărul ei de telefon în agenda telefonului. Degetul îmi stă deasupra tastei de apel pentru aproape o oră. Ce aș putea să-i spun? Că îmi pare rău? Că am realizat că avea dreptate? Cuvintele par atât de neînsemnate comparativ cu răul pe care l-am făcut. În sfârșit, iau curaj și apăs. Telefonul sună odată, de 2 ori, de 3 ori.
Apoi se aude vocea ei, dar e mesajul de pe robotul telefonic. Nu răspunde. Încerc să-i trimit un mesaj. Elena, îmi pare foarte rău pentru ceea ce am spus. Poți să vorbim, te rog? Răspunsul vine după o oră. Andrei, am nevoie de timp să mă gândesc la tot. Te rog să mă lași în pace, pentru moment. Mă uit la mesajul ei și realizez că astea sunt probabil ultimele cuvinte pe care le voi mai auzi de la ea vreodată. Noaptea aceea nu dorm deloc. Stau pe terasa penthouse-ului și privesc Bucureștiul. Luminile orașului se întind până la orizont, iar eu mă gândesc că undeva acolo, în apartamentul ei mic din Florești, Elena probabil își face bagajele pentru Strasburg. Și pentru prima dată în viața mea adultă, toți banii din lume nu pot să repare ceea ce am distrus. Îmi amintesc de cuvintele tatălui ei pe care mi le spusese într-o seară. Important nu e să ai mult, ci să iubești ceea ce ai. Eu am avut mult, dar n-am știut să iubesc ceea ce aveam cu adevărat. Și acum e prea târziu. Dacă și tu ai trecut vreodată printr-un moment în care ai realizat prea târziu cât de prețios era ceva pe care l-ai pierdut, spune-mi din ce colț al lumii urmărește această poveste. 3 zile au trecut de când Elena a plecat și încă nu am ieșit din penthouse. Ioana, secretara mea, sună în fiecare dimineață să întrebe dacă vin la birou. De fiecare dată îi spun că lucrez de acasă. Adevărul e că stau în pijama și privesc prin geamurile mari ale apartamentului, întrebându-mă cum am ajuns să fiu atât de deconectat de propriile sentimente. Frigiderul e aproape gol. De obicei, femeia de serviciu se ocupă cu cumpărăturile, dar i-am dat liber săptămâna aceasta. Nu suport ideea că cineva să mă vadă în starea asta. Așa că astăzi, pentru prima dată în ultimii 10 ani, decid să merg singur la cumpărături. Îmbrac primul tricou pe care îl găsesc în dulap. Unul simplu, negru, pe care l-am cumpărat acum ani de zile și pe care nu l-am mai purtat niciodată. Pantalonii de blugi pe care îi port sunt tot din vremea facultății, găsiți în fundul dulapului. Când mă privesc în oglindă, aproape că nu mă recunosc. Fără costumele scumpe, fără ceasul de lux, fără toată mascarada, arăt ca un om obișnuit. Cobor la parterul blocului și realizez că nu știu unde e cel mai apropiat supermarket. De obicei, șoferul meu se ocupă cu astfel de lucruri. Întreb portarul, un bărbat în vârstă pe care îl salut de ani de zile, dar cu care nu am vorbit niciodată mai mult de 2 cuvinte. Domnule Rădescu, spune el, surprins să mă vadă fără costum, e primul Carrefour la 2 străzi de aici, spre dreapta. Dar dacă vreți ceva mai mic, e un Mega Image chiar aici, la colț. Mulțumesc, îi răspund, și pentru prima dată observ că are ochii albaștri și o cicatrice mică pe bărbie. Aleg magazinul mic de la colț. Când intru, atmosfera îmi pare străină. Nu am mai fost într-un supermarket obișnuit de peste 15 ani. Oamenii se mișcă încet prin rafturi, studiază prețurile, compară produse. O femeie în vârstă întoarce o conservă de mazăre în toate părțile, citind ingredientele cu atenție. Un tată cu 2 copii mici negociază cu ei ce cereale să cumpere, explicându-le că nu pot lua cele cu multe bomboane colorate. Mă plimb prin rafturi fără să știu exact ce caut. Iau niște pâine, lapte, câteva conserve. La raionul cu fructe, o doamnă în vârstă îmi zâmbește. Tineretule, îmi spune, dacă vrei merele cele mai bune, ia din acestea de aici. Sunt de la o fermă din Argeș. Eu vin în fiecare săptămână după ele. Mulțumesc pentru sfat, îi răspund, și îmi dau seama că e primul zâmbet pe care îl văd în ultimele 3 zile. La casă, casiera, o fată tânără, poate în jur de 20 de ani, pare obosită. Sub ochii ei sunt cearcăne adânci, iar mâinile îi tremură ușor din oboseală. Bună ziua, îmi spune mecanic, începând să scaneze produsele. Bună ziua, lucrați de mult aici? O întreb, din senin. Mă privește surprinsă. Probabil că nu e obișnuită ca oamenii să întrebe despre ea. De 2 ani. Sunt la facultate și lucrez în weekenduri și serile. Ce studiați? Psihologie. Vreau să lucrez cu copiii din centre de plasament. Zâmbește pentru prima dată. E greu, dar îmi place. Când îmi spune totalul, 23 de lei, îmi dau seama că e mai puțin decât ce dau de obicei pentru o cafea la hotelul Intercontinental. Îi dau 50 de lei și îi spun să păstreze restul. Nu, domnule, nu pot, protestează ea. De ce nu? Pentru că, nu știu, nu pare corect. Vă mergeți banii. Să aveți grijă de dumneavoastră. Ieșind din magazin cu sacosa în mână, mă gândesc la Elena. Probabil că așa făcea ea cumpărăturile în fiecare săptămână. Probabil că vorbea cu oamenii, că îi întreba cum se simt, că le păsa de poveștile lor. Eu nici măcar nu știam numele portarului din blocul meu. Seara, în loc să comand mâncare de la restaurant ca de obicei, încerc să gătesc singur cu ce am cumpărat.
Reușesc să fac niște paste cu sos din conservă. Nu e delicios, dar e mâncare pe care am făcut-o cu propriile mâini. În timp ce mănânc, mă gândesc la cina pe care o gătise Elena pentru mine acum 2 săptămâni. Ciorbă de burtă după rețeta bunicii ei. Își pusese toată dragostea în farfurie și eu nici măcar nu îi mulțumisem cum trebuie. Dimineața următoare mă trezesc cu o hotărâre stranie. Vreau să înțeleg ce a vrut să spună Elena când zicea că nu fac lucrurile din motivele corecte. Vreau să descoper cine sunt eu cu adevărat, fără bani și fără putere. Îmi amintesc de familia Popescu din Brașov, prima cauză pe care Elena a adus-o în biroul meu, familia pentru care voiam să demolez casa ca să construiesc un complex de birouri. Elena reușise să negocieze un compromis. Îi mutasem într-o casă mai bună în același cartier și renunțasem la jumătate din teren. Dar nu am fost niciodată să văd ce s-a întâmplat cu ei după aceea. Decid să merg la Brașov, nu cu jetul privat, nu cu Mercedesul meu, ci cu trenul. Vreau să văd țara prin ochii oamenilor obișnuiți. Gara de Nord miroase a cafea ieftină și a țigări. Oamenii se grăbesc cu bagajele, unii vorbesc la telefon, alții citesc ziare. Cumpăr un bilet la clasa a doua și mă așez lângă o femeie în vârstă care călătorește cu 2 găini vii într-o cușcă. Merg la fiul meu în Brașov, îmi explică ea neîntrebată. E ziua lui de naștere și știu că îi plac găinile de la țară mai mult decât cele din magazin. Și faceți drumul asta des? O întreb. De 2 ori pe lună. Nu-mi permit mașina, dar trenul e ieftin și pot să mă mai odihnesc. La vârsta mea, fiecare minut de odihnire contează. Vorbim toată calea până la Brașov. Îmi povestește despre satul ei din Buzău, despre grădina pe care o îngrijește singură, despre grijile pentru fiul ei care lucrează la o fabrică și are 2 fetițe mici. E o viață simplă, dar când vorbește despre nepoțele ei, ochii îi strălucesc de fericire. Dumneavoastră aveți copii, mă întreabă. Nu, răspund, nu am. E păcat. Copiii îți dau sens vieții, îți arată ce e cu adevărat important. Când ajung în Brașov, iau un taxi și îi dau șoferului adresa familiei Popescu. E un cartier modest din apropierea centrului, cu case mici și grădinițe îngrijite. Casa familiei Popescu e vopsită în albastru deschis, cu o grădiniță plină de flori și o pisică care se odihnește în soare. Bat la poartă și îmi deschide o femeie în jur de 50 de ani. Bună ziua, sunt Andrei Rădescu. Poate vă amintiți, domnule Rădescu, exclamă ea. Doamne, ce surpriză, Gheorghe, vino repede. Soțul ei apare în spatele ei, un bărbat solid cu mâinile aspre de la muncă. Domnule Rădescu, nu ne așteptam să vă mai vedem vreodată. Am vrut să văd cum vă descurcați în noua casă. Mă invită înăuntru și îmi oferă cafea. Casa e mică, dar călduroasă, plină de fotografii de familie și de obiecte care vorbesc despre o viață trăită împreună. Pe masa din bucătărie sunt răspândite caiete și cărți. Elena face temele, explică doamna Popescu, urmărind privirea mea. E în clasa a 11-a și vrea să dea la medicină. Elena, întreb simțind cum inima îmi sare o bătaie. Fiica noastră. A fost numită după doamna avocată care ne-a ajutat, doamna Elena Pătrașcu. A fost un înger pentru noi. În acel moment realizez că nu știam nici măcar numele complet al Elenei. Cum v-a ajutat exact? Întreb. Domnul Popescu se așeză lângă mine. Nu doar că ne-a salvat casa, domnule Rădescu, a petrecut ore întregi cu noi, ne-a explicat toate actele, ne-a ajutat să înțelegem drepturile noastre. Și după ce s-a rezolvat totul, a continuat să ne viziteze. Ne-a adus cărți pentru Elena, ne-a ajutat să găsim meditatori ieftini pentru ea. Și nu v-a luat niciun ban în plus, adaugă soția lui. Spunea că își face doar datoria. Stau cu ei aproape 3 ore. Îmi povestesc despre vecinii lor, despre comunitatea pe care au construit-o în cartier, despre cum se ajută unii pe alții în vremuri grele. Îmi arată grădina pe care au plantat-o în spatele casei, cu legume pe care le vând la piața locală pentru un ban în plus. Fiica noastră vrea să fie doctor, îmi spune doamna Popescu cu mândrie. Spune că vrea să ajute oameni ca doamna Elena a ajutat-o pe ea. Când plec de la ei, îmi lasă o pungă cu mere din grădina lor. Pentru drum, îmi spune domnul Popescu. Și mulțumiți-i doamnei Elena din partea noastră dacă o mai vedeți. În trenul înapoi spre București, mănânc merele și mă gândesc la tot ce am aflat. Elena nu doar că îi ajutase pe Popescu cu procesul, continuase să le fie aproape, să îi susțină, să îi îndrume. Făcuse asta fără să ceară nimic în schimb, din pură bunătate. Și eu oferisem bani și consideram că mi-am făcut datoria. Nu mă gândisem niciodată să întreb cum se simt oamenii după ce problemele lor
erau rezolvate cu ajutorul banilor mei. Dacă ai simțit vreodată că trăiești într-o bulă și că ai uitat să te conectezi cu oamenii reali din jurul tău, spune-mi din ce țară urmărește această poveste. Seara când ajung acasă, penthouse-ul mi se pare și mai gol ca niciodată. Stau pe canapea cu sacosa cu mere lângă mine și îmi dau seama că în ultima zi am simțit mai multă conexiune umană decât în ultimii 5 ani luați la un loc. Pentru prima dată încep să înțeleg ce încerca Elena să îmi spună. Nu era vorba despre bani sau despre lipsa lor. Era vorba despre cum îi tratezi pe oameni, despre cum te conectezi cu ei, despre cum îți asumi responsabilitatea pentru impactul pe care îl ai asupra vieților lor. Îmi iau telefonul și caut pe internet cursuri de voluntariat în București. Găsesc o organizație care lucrează cu copii din centre de plasament. Îmi amintesc de casiera de la magazin care studia psihologia pentru a lucra cu acești copii. Dau click pe aplicare pentru voluntariat și încep să completez formularul. Pentru prima dată în viața mea vreau să dau fără să primesc nimic în schimb. Nu pentru a impresiona pe cineva, nu pentru a-mi construi o imagine, ci pentru că am învățat că adevărata bogăție vine din conexiunile pe care le faci cu oamenii. Dar chiar și așa, în adâncul inimii, știu că tot ce fac e o încercare disperată să devin omul pe care Elena credea că pot fi. Întrebarea e suficient să vreau să mă schimb pentru motivele corecte sau e prea târziu? Sunt în fața centrului de plasament din sectorul 3 al Bucureștiului și inima îmi bate ca nebuna. E prima mea zi ca voluntar și, sincer să fiu, nu știu la ce să mă aștept. Clădirea e veche, cu zidurile căptusite de timp și ferestrele care ar avea nevoie de o renovare. Dar curtea din față e plină de culoare. Desenele copiilor sunt lipite pe gardurile metalice, iar un tobogan mic și câteva leagăne sugerează că aici există totuși bucurie. Mă întâlnesc cu doamna Cristina Munteanu, coordonatoarea voluntarilor. E o femeie în jur de 50 de ani, cu părul cărunt prins într-un coc neglijent și ochii care par să fi văzut prea multe povești triste. Domnule Rădescu, îmi spune după ce ne dăm mâna, am citit formularul dumneavoastră. Spuneți că nu aveți experiență cu copiii. Nu am, recunosc, dar vreau să învăț. Mă studiază cu atenție. De ce? Adică de ce acum? Mulți oameni vin aici cu intenții bune, dar pleacă când își dau seama că nu e o activitate de PR. Întrebarea ei mă lovește ca un pumnal. Pentru că are dreptate. Cât de mulți oameni ca mine vin aici să-și spele conștiința? Pentru că am realizat că am trăit într-o bulă, îi răspund sincer. Și vreau să înțeleg cum e cu adevărat lumea. Pare să accepte răspunsul meu. Bine, dar să știți de la început, copiii aceștia au trecut prin lucruri pe care nici măcar nu vreți să vi le imaginați. Nu au nevoie de milă. Au nevoie de constanță, de răbdare și de respect. Îmi face un tur al centrului. În sala de joacă, vreo 15 copii între 6 și 16 ani se ocupă cu activități diferite. Unii desenează, alții se joacă cu Lego-uri, iar într-un colț, o fetiță de vreo 8 ani citește singură o carte. Aceea e Mia, îmi spune doamna Munteanu. E aici de 3 ani. Părinții au murit într-un accident auto și nu are alte rude. E foarte inteligentă, dar se izolează. Are dificultăți în a se conecta cu adulții. Mia ridică privirea de la carte și mă observă. Ne privim câteva secunde, apoi ea își întoarce atenția înapoi la pagină. Dar văd cum mă urmărește cu coada ochiului. Ce pot să fac, întreb. Pentru început, să fiți prezent, să veniți regulat. Copiii aceștia au fost dezamăgiți de prea mulți adulți. Dacă promiteți că veniți marți și joi, veniți marți și joi. Prima oră o petrec încercând să mă integrez în grup. Unii copii sunt deschiși și vorbăreți. Un băiat de 10 ani pe nume Alex îmi povestește entuziasmat despre robotul pe care îl construiește din Lego. Alții mă privesc cu suspiciune. Și apoi e Mia, care continuă să citească, dar simt că ascultă fiecare cuvânt pe care îl spun. Ce citești? O întreb, apropiindu-mă de colțul ei. Îmi arată coperta, Insula misterioasă de Jules Verne. E despre niște oameni care sunt blocați pe o insulă și trebuie să învețe să supraviețuiască. Îți place? Ridică din numeri. E ok, dar nu înțeleg de ce nu pleacă pur și simplu. Poate pentru că nu pot, sau poate pentru că au învățat să găsească ceva frumos acolo. Mă privește pentru prima dată direct în ochi. Nu crezi că vor să plece acasă? Întrebarea ei mă lovește mai adânc decât se aștepta ea probabil. Ba, cred că vor, dar uneori acasă nu mai există. Ceva se schimbă în expresia ei. Pare să înțeleagă că nu vorbim doar despre carte. Săptămânile următoare încep să vin regulat la centru. Marți și joi, precum am promis.
La început mă simt stângaci și inutil. Copiii au propriile lor probleme, propriile lor dorințe, propriile lor personalități complexe. Nu sunt niște proiecte caritabile care au nevoie să fie salvate. Sunt oameni în miniatură care au trecut prin tragedii și care se descurcă cum pot. Încet, încet, încep să-mi găsesc locul. Alex îmi arată cum să construiesc lucruri din Lego. Se dovedește că am o îndemânare surprinzătoare pentru asta. Maria, o adolescentă de 15 ani, descoperă că știu să joc șah și mă provoacă constant la meciuri pe care le câștig din ce în ce mai rar. Dar cu Mia progresul e lent. Continuă să citească în colțul ei și eu continuă să mă așez prin apropiere fără să o deranjez. Într-o joi seara, când mă pregătesc să plec, Mia se apropie de mine. Ai copii?" îmi întreabă pe neașteptate. Nu," răspund. De ce? Pentru că nu vorbești cu noi ca alți adulți. Nu ne spui că o să fie totul bine sau că trebuie să fim curajoși. Cum ar trebui să vorbesc cu voi?" Se gândește câteva secunde. Ca cu oameni normali. În drumul acasă mă gândesc la cuvintele ei. Cât de des am vorbit eu cu oamenii ca cu oameni normali. Chiar și cu Elena, încercam mereu să o impresionez, să-i demonstrez cât de special sunt. Nu o tratam ca pe o egală, o tratam ca pe cineva pe care trebuia să-l câștig. O lună după ce am început voluntariatul, primesc un telefon de la Gheorghe. Andrei, trebuie să vorbim, e urgent. Ne întâlnim la biroul lui din centrul Bucureștiului. Când intru, văd că nu e singur. Cu el e și Victor Mureșan din Consiliul de Administrație, iar pe fața amândurora văd îngrijorare. Ce s-a întâmplat, întreb. Ai văzut știrile? Îmi întreabă Victor. Nu am mai urmărit știrile de săptămâni. Gheorghe îmi împinge un ziar pe birou. Pe prima pagină e o fotografie cu o fabrică în flăcări și titlul Incendiu la fabrica textilă din Ploiești. 200 de angajați evacuați de urgență. Nu e una dintre fabricile noastre, spun confuz. Nu, zice Gheorghe, dar e a principalului nostru competitor pe piața textilă, fabrica lui Mircea Ionescu. Îmi amintesc de Ionescu, un om de afaceri în jur de vârsta mea cu care am concurat ani de zile pentru contracte. Nu ne-am plăcut niciodată. Și ce are asta de a face cu noi? Victor și Gheorghe se privesc între ei. Andrei, spune Victor, Ionescu e pe marginea falimentului. Incendiul a fost accidental, dar fabrica nu era asigurată corespunzător. Are datorii imense și 200 de angajați care rămân pe drumuri. În continuare nu înțeleg legătura cu noi. Consiliul de Administrație a votat, spune Gheorghe încet. Vrem să cumpărăm fabrica lui Ionescu, la un preț de nimic. E șansa perfectă să ne extindem și să eliminăm competiția. Simt cum stomacul mi se strânge. Cu ce se întâmplă cu angajații lui? Nu e problema noastră, răspunde Victor. Vom păstra poate 50 dintre ei. Pe ceilalți îi vor angaja altcineva, eventual. Mă așez în fotoliul din fața biroului lui Gheorghe și îi privesc pe amândoi. Acum 6 luni aș fi considerat asta o oportunitate perfectă. Profit maxim, eliminarea competiției, expansiune rapidă, dar acum tot ce văd sunt fețele copiilor de la centru. Mia întrebându-mă de ce oamenii de pe insulă nu pleacă pur și simplu. Alex povestindu-mi despre tatăl lui care a plecat să caute de muncă în Spania și nu s-a mai întors. Nu, spun în sfârșit. Cum nu? Întreabă Victor. Nu cumpărăm fabrica lui Ionescu ca să-l distrugem. Dacă o cumpărăm, o facem ca să salvăm locurile de muncă. Gheorghe se înclină înainte. Andrei, să salvezi locurile de muncă înseamnă să rulezi fabrica cu pierdere cel puțin 2 ani. E contra oricărei logici de business. Atunci să schimbăm logica. Victor se ridică în picioare. Andrei, vorbim de 10 de milioane de euro. Nu poți lua decizii emoționale de asemenea amploare. Nu sunt emoționale, răspund. Și pentru prima dată în luni de zile simt că vorbesc din convingere, nu din disperare. Sunt logice pe termen lung. Avem resurse să supraviețuim 2 ani cu pierderi. Ionescu are experiență în industria textilă. L-am putea angaja ca manager. Angajații lui sunt experimentați și pe termen lung vom avea o bază de producție mai mare și mai loiali. Și dacă Ionescu refuză, întreabă Gheorghe, atunci îi oferim un deal pe care nu-l poate refuza. Îi cumpărăm fabrica la prețul corect, nu la prețul de salvare. Îi oferim un post de manager general și păstrăm toți angajații. Liniștea care urmează e lungă. În sfârșit, Gheorghe vorbește. Andrei, asta va costa compania aproape 100 de milioane de euro în primul an. Și? Nu am 100 de milioane? Ba ai, dar atunci de ce nu îi folosim pentru ceva care contează cu adevărat? Victor și Gheorghe se privesc din nou. Văd în ochii lor că încep să se îndoiască de sănătatea mea mentală.
Andrei, spune Victor încet, sunt îngrijorat pentru tine. De când cu situația aceea personală iei decizii care nu sunt motivate doar de profit, care ne pun pe toți în pericol. Mă ridic și mă duc la fereastră. Afară Bucureștiul se întinde ca o hartă sub mine. Undeva acolo, la centrul de plasament, Mia probabil citește o altă carte. Alex construiește alte roboți. Maria se pregătește pentru concursul de șah de săptămâna viitoare. Gheorghe, spun fără să mă întorc, îți amintești ce îmi spuneai când am început? Că afacerile nu sunt doar despre bani, ci despre a construi ceva care să dureze? Da, dar păi asta vreau să fac. Să construiesc ceva care să dureze. O companie care să demonstreze că poți fi profitabil și moral în același timp. Mă întorc spre ei. Și dacă Consiliul nu e de acord, atunci poate că e timpul să-mi reconsider poziția în companie. Cuvintele ies din gura mea înainte să apuc să mă gândesc la ele, dar în momentul în care le rostesc, realizez că le gândesc cu adevărat. Pentru prima dată în viața mea există ceva mai important pentru mine decât afacerea. Pentru cei dintre voi care ați avut vreodată de ales între profitul personal și ceea ce știați că e corect, spune-mi din ce parte a lumii mă urmăriți. Seara aceea, în loc să merg acasă, merg la centrul de plasament. Nu e programul meu, dar doamna Munteanu mă lasă să intru. Găsesc pe Mia în sala de lectură citind în continuare. Salut, îi spun, așezându-mă în scaunul de lângă ea. Salut, nu e ziua ta. Nu e, dar am avut o zi grea și am crezut că poate ai și tu. Mă privește cu atenție. De ce a fost grea? Pentru că a trebuit să aleg între ceea ce e ușor și ceea ce e corect. Și ce ai ales? Ceea ce e corect. Cred. Mia zâmbește pentru prima dată de când o cunosc. E greu să fii adult? Foarte greu, îi răspund sincer, dar e mai ușor când ai oameni în jurul tău care te fac să vrei să fii mai bun. În drumul acasă, îmi dau seama că e prima dată când am luat o decizie de afaceri, fără să mă gândesc la impresionarea cuiva. Am luat-o pentru că mi se părea corectă și pentru prima dată în luni de zile simt că poate încep să devin omul pe care Elena credea că pot fi. Problema e că ea nu mai e aici să vadă asta. Sunt în biroul meu și privesc contractul care urmează să schimbe totul. Documentele pentru achiziția fabricii lui Ionescu sunt întinse pe masa de lucru, iar eu încerc să-mi amintesc ultima dată când am simțit atâta încredere într-o decizie de afaceri. Mâinile nu mi mai tremură ca acum 2 luni. Nu mai am dubii. Pentru prima dată în viața mea fac ceva pentru că știu că e corect, nu pentru că va aduce profit maxim. Gheorghe intră în birou cu o expresie pe care n-am mai văzut-o niciodată. E un amestec de admirație și îngrijorare. Andrei, am vorbit cu Ionescu. Acceptă termenii noștri. Cum a reacționat? A plâns, spune Gheorghe, așezându-se în fața biroului meu. Literal. Mi-a spus că nu se aștepta ca cineva din industrie să-l ajute în loc să profite de nenorocirea lui. Simt ceva cald în piept la cuvintele astea. Și Consiliul? Consiliul a votat pentru propunerea ta. Nu cu entuziasm, dar au votat. Cred că au realizat că ești hotărât să mergi înainte cu sau fără ei. E adevărat. De când am început să lucrez cu copiii de la centru, am învățat că există lucruri mai importante decât consensul universal. Uneori trebuie să faci ceea ce știi că e corect, chiar dacă alții nu înțeleg. Când semnăm? Mâine. Dar, Andrei, Gheorghe se oprește și mă privește cu atenție. E ceva ce trebuie să știi. Ionescu mi-a spus că va veni cu avocatul lui la semnare. Și? Avocatul e Elena Pătrașcu. Simt cum inima îmi sare o bătaie, apoi încă una. Elena. După 2 luni de tăcere totală, o voi revedea mâine. Partea din mine care încă o iubește se bucură, dar partea care a învățat să se privească cu sinceritate se teme. Ce o să spună când mă va vedea? O să creadă că fac toată treaba asta ca să o impresionez pe ea? De cât timp lucrează cu el? Întreb, încercând să-mi păstrez vocea calmă. De 2 săptămâni. Ionescu mi-a spus că a angajat-o după ce a aflat despre incendiu. Aparent se întorsese din Strasburg pentru câteva luni ca să rezolve niște probleme personale. Elena s-a întors din Strasburg. Încă nu a plecat definitiv. Înseamnă că încă există o șansă? Nu. Opresc gândul ăsta înainte să se dezvolte. Nu fac asta pentru Elena. Fac asta pentru că e corect. Seara aceea, în loc să merg acasă, merg la centru de plasament. E aproape ora când copiii se culcă, dar Mia încă citește în sala comună. În ultimele săptămâni am devenit aproape confidenți. Ea îmi povestește despre cărțile pe care le citește, iar eu îi povestesc despre problemele de la muncă, adaptate la vârsta ei, evident.
Azi arăți îngrijorați, îmi spune, ridicând privirea de la Copiii din Buller Bean de Astrid Lindgren. E o zi importantă mâine. O întâlnire care poate să schimbe multe lucruri. E cu femeia aceea de care mi-ai povestit? În ultimele săptămâni, într-unul din momentele de sinceritate, i-am povestit lui Mia despre Elena. Fără detalii de adulți, dar i-am spus că există o persoană importantă pe care am dezamăgit-o și pe care o iubesc încă. Da, va fi și ea acolo. Mia își pune cartea pe masă și mă privește cu seriozitatea ei caracteristică. Și ce o să-i spui? Nu știu dacă o să-i spun ceva. Poate că o să vorbim doar despre afaceri. Asta e prost, spune ea, cu sinceritatea brutală pe care doar copiii o pot avea. De ce? Pentru că dacă o iubești, ar trebui să-i spui asta. Și ar trebui să-i spui și că te-ai schimbat. Dar dacă nu mă crede? Mia se gândește câteva secunde. Păi atunci îi arăți, nu cu vorbe, ci cu fapte. Din gura unei fetițe de 8 ani ies cele mai înțelepte cuvinte pe care le-am auzit în ultimele luni. Dimineața următoare mă îmbrac cu atenție. Nu costumul meu cel mai scump, ci unul simplu, albastru închis, pe care îl cumpărasem recent și care mă face să arăt mai puțin intimidant. Vreau să arăt profesionist, dar nu dominant. Întâlnirea e la biroul nostru juridic din centrul Bucureștiului. Când ajung, Ionescu e deja acolo cu Elena. Primul meu instinct e să mă uit la ea, dar reușesc să mă controlez și să mă concentrez pe Ionescu. Domnule Ionescu, îi spun, întinzându-i mâna, îmi pare rău pentru tot ce ați trecut în ultimele săptămâni. E un bărbat în jur de 50 de ani, cu părul cărunt și ochii obosiți de stres. Când îmi strânge mâna, văd emoția în privirea lui. Domnule Rădescu, sincer, nu mă așteptam niciodată la o ofertă ca a dumneavoastră. În industria asta, de obicei, oamenii profită de nenorocirea altora. Nu toți oamenii sunt la fel, răspund, și doar atunci îmi permit să mă întorc spre Elena. Arată exact ca în amintirile mele, frumoasă, elegantă, dar cu ceva nou în privire. O oboseală pe care nu o văzusem înainte. Când ochii ni se întâlnesc, simt aceeași electricitate ca și prima dată, dar acum e amestecată cu durere. Elena, spun simplu. Andrei, răspunde ea, vocea ei profesională, dar rece. Următoarele 2 ore sunt concentrate pe contracte și detalii juridice. Elena e profesionistă perfect, verifică fiecare clauză, pune întrebări inteligente, se asigură că clientul ei e protejat, dar simt că evită să mă privească direct decât când e absolut necesar. În pauza de la prânz, în timp ce Ionescu vorbește la telefon cu contabilul lui, Elena și cu mine rămânem singuri în sala de conferințe. Cum ai fost? Îi întreb, încercând să păstrez un ton casual. Bine, răspunde scurt. Și tu? Am avut o perioadă educațională. Pentru prima dată în ultimele 2 ore mă privește cu atenție. Educațională în ce sens? Am învățat să văd lucrurile dintr-o perspectivă diferită. Elena pare să considere răspunsul meu pentru câteva secunde. Andrei, vreau să știi că apreciez ceea ce faci pentru domnul Ionescu. E un gest frumos. Nu e un gest, îi răspund. E o decizie de afaceri bazată pe principii în care cred acum. Acum? Da. Am învățat că profitul nu trebuie să fie singurul obiectiv. Văd ceva în ochii ei. Nu convingere, ci o curiozitate prudentă. Ce te-a făcut să te schimbi? Întrebarea ei e încărcată de implicații. Știe că dacă răspund tu, va confirma temerile ei că tot ce fac e o încercare de a o reconchista. Am început să lucrez cu copii din centre de plasament, îi spun, voluntariat, și am învățat că există probleme pe care nu le poți rezolva doar cu bani. Trebuie să-ți pasă cu adevărat de oameni. Surpriza din privirea ei e genuină. Voluntariat? Marți și joi, de 2 luni. Înainte să afli tu de cazul Ionescu, înainte să știu că te voi revedea. Nu pentru că sperăm să mă reconciliez cu tine, ci pentru că am realizat că vreau să fiu un om mai bun. Elena mă studiază cu atenție. Văd cum procesează informația, cum încearcă să înțeleagă dacă spun adevărul. Ce fel de voluntariat? Lucrez cu copii care au fost abandonați sau abuzați. Îi ajut cu temele, mă joc cu ei, încerc să fiu o prezență stabilă în viața lor. Pentru prima dată în 2 luni văd cum îi cade garda. Și îți place? E cel mai greu și cel mai frumos lucru pe care l-am făcut vreodată. Am o prietenă de 8 ani pe nume Mia, care mă învață mai multe despre viață decât am învățat eu în 42 de ani. Elena zâmbește involuntar la cuvintele mele. Cum te învață? Îmi spune adevărul. Copiii nu știu să mintă politicos. Dacă sunt fals sau egoist, ea îmi spune direct. Dacă încerc să o impresionez cu ceva, îmi spune că nu o interesează. Mă tratează ca pe un om normal, nu ca pe un milionar. Și asta îți place?
Îmi place că nu trebuie să port o mască cu ea, pot fi doar eu. Întorc privirea spre fereastră unde se vede Bucureștiul. Elena, știu că probabil nu mă crezi și înțeleg de ce, dar vreau să știi că tot ce am spus în ultimele 2 luni despre dorința de a mă schimba era sincer, doar că atunci o făceam din motivele greșite. Care erau motivele greșite? Voiam să mă schimb pentru a fi demn de tine, pentru a te convinge să rămâi cu mine. Și acum? Acum încerc să mă schimb pentru că vreau să fiu un om de care să fiu mândru când mă privesc în oglindă. Elena tace pentru o lungă perioadă. Când vorbește din nou, vocea ei e mai caldă. Andrei, îmi pare bine să aud asta. Chiar îmi pare bine. Dar nu e suficient ca să uităm tot ce s-a întâmplat. Cuvintele ei mă dor, dar nu mă surprind. Înțeleg. Nu cred că înțelegi, spune ea încet. Nu e vorba doar de ceea ce ai spus în ziua aceea. E vorba de faptul că am realizat că sunt îndrăgostită de potențialul tău, nu de cine ești cu adevărat. Și dacă potențialul acela devine realitate, Elena mă privește cu o tristețe care îmi frânge inima. Atunci o să fiu foarte fericită pentru tine. Și o să sper că vei găsi pe cineva care să te iubească pentru cine ești cu adevărat, nu pentru cine ai putea deveni. În acel moment, Ionescu se întoarce în sală și momentul nostru privat se termină. Dar cuvintele Elenei continuă să-mi răsune în minte toată după amiaza. Seara, la centrul de plasament, îi povestesc lui Mia despre întâlnire. Nu despre partea personală, evident, ci despre afacerea cu fabrica. Deci ai ajutat pe cineva fără să câștigi ceva? Îmi întreabă ea. Ba, câștig ceva, câștig respectul pentru mine. Și femeia aceea, ce a zis? A spus că e mândră de mine, dar că nu e suficient. Mia se gândește la asta, poate că e suficient pentru început. Ce vrei să spui? Păi dacă vrei cu adevărat să te schimbi, nu faci asta pentru ea, nu? Faci asta pentru tine. Și dacă o faci pentru tine, atunci nu contează ce zice ea acum. Din nou, înțelepciunea unei copile de 8 ani mă lovește ca un fulger. Mia are dreptate. Dacă schimbarea mea e reală, atunci nu depinde de aprobarea Elenei. Depinde doar de mine și de alegerile pe care le fac în fiecare zi. Mia, îi spun, cred că ești cea mai înțeleaptă persoană pe care o cunosc. Știu, răspunde ea cu seriozitatea ei caracteristică. De aceea sunt prietena ta cea mai bună. Râd pentru prima dată în zile întregi și realizez că are dreptate din nou. În ultimele 2 luni, o fetiță de 8 ani cu o istorie tragică a devenit cel mai bun prieten al meu. Nu pentru că încearcă să mă impresioneze sau să obțină ceva de la mine, ci pentru că îmi oferă ceva pe care nu știam că am nevoie, sinceritate absolută. Dacă ai avut vreodată un prieten neașteptat care ți-a schimbat perspectiva asupra vieții, spune-mi din ce oraș mă urmărești. În drumul acasă îmi dau seama că Elena avea dreptate într-un fel. Nu e suficient să mă schimb pentru a o reconchista, dar poate că e suficient să mă schimb pentru a deveni omul pe care am visat să fiu când eram tânăr. Și poate, doar poate, dacă voi fi consecvent cu schimbarea asta, într-o zi o voi întâlni pe cineva care mă va iubi pentru cine sunt cu adevărat, nu pentru cine aș putea să fiu. Sau poate că o voi convinge pe Elena că schimbarea mea e reală. Dar deocamdată, pentru prima dată în viața mea, asta nu mai e prioritatea mea principală. 6 luni au trecut de la semnarea contractului cu Ionescu. Stau în curtea centrului de plasament și privesc cum Mia se joacă șah cu Maria. În ultimele luni, Mia s-a deschis incredibil. Râde mai des, vorbește cu alți copii, chiar a început să se joace cu Lego-urile lui Alex. Transformarea ei mă umple de o mândrie pe care nu am simțit-o niciodată în afaceri. Tata Andrei, strigă Alex, alergând spre mine cu o construcție nouă în mâini. Uită-te ce-am făcut. Zâmbesc la porecla pe care mi-au dat-o copiii. Au început să-mi spună tata Andrei acum câteva luni și de fiecare dată când aud cuvintele astea, simt ceva cald în piept. Nu sunt tatăl nimănui, dar pentru acești copii am devenit ceva aproape de asta. O prezență constantă, de încredere, care nu pleacă. E fantastic, Alex, îi spun, studiind robotul pe care l-a construit. Chiar arată ca să poată merge. Poate merge, strigă el entuziasmat. Am pus roți și totul. În ultimele luni, viața mea s-a schimbat complet. Fabrica lui Ionescu merge bine. După 3 luni dificile am reușit să o facem profitabilă, menținând toți angajații. Ionescu s-a dovedit un manager excelent, iar loialitatea angajaților față de compania care i-a salvat locurile de muncă e extraordinară. Dar mai important, am descoperit că afacerile pot fi făcute altfel. Consiliul de administrație, după ce a văzut succesul cu fabrica Ionescu, a început să accepte treptat,
noua mea filosofie. Am implementat programe de sprijin pentru familiile angajaților, am mărit salariile în mod considerabil, am creat un fond pentru burse, pentru copiii angajaților noștri. Andrei, mă strigă doamna Munteanu de la intrarea în centru. Ai vizită? Mă întorc și simt cum inima îmi sare o bătaie. Elena stă în cadrul ușii, îmbrăcată într-o rochie verde, care îi scoate ochii în evidență. Pare mai relaxată decât ultima dată când am văzut-o, iar în privirea ei văd o căldură pe care nu o mai văzusem de luni de zile. Salut, îmi spune, apropiindu-se. Salut, răspund. Nu mă așteptam să te văd aici. Am vrut să văd unde îți petreci timpul. Doamna Munteanu mi-a povestit despre tine. Mă întreb ce exact i-a povestit, dar nu întreb. În ultimele luni am învățat să nu mai fiu atât de anxios în privința a ceea ce gândesc alții despre mine. Vrei să-ți fac un tur? O întreb. Elena acceptă și următoarele 30 de minute îi arăt centrul. Îi prezint copiii. Alex își demonstrează robotul cu mândrie. Maria o provoacă la o partidă de șah, iar Mia, după câteva minute de timiditate, începe să-i povestească despre cartea pe care o citește. Și tata Andrei ne citește povești în fiecare joi seara, îi spune Mia Elenei cu seriozitatea ei caracteristică. Tata Andrei? Întreabă Elena, ridicând o sprânceană amuzată. Așa ne numim noi, explică Mia, pentru că vine mereu și ne ajută și nu pleacă niciodată ca alți adulți. Văd cum expresia Elenei se schimbă la cuvintele acestea. Mă privește cu o intensitate nouă, ca și cum m-ar vedea pentru prima dată. După ce ne luăm rămas bun de la copii, Elena și cu mine ieșim în curtea centrului. E o seară caldă de septembrie, iar Bucureștiul pare mai liniștit decât de obicei. De cât timp vii aici, îmi întreabă. De 7 luni, de 2 ori pe săptămână, religios. Și îți place? Mă gândesc la întrebare. Nu e vorba dacă îmi place sau nu. E ca și cum aș respira. Nu pot să nu vin. Elena zâmbește. Copiii par să te iubească foarte mult. Și eu îi iubesc. Mai mult decât credeam că e posibil să iubești pe cineva. Mergem în tăcere câteva minute. În sfârșit, Elena vorbește. Andrei, vreau să-ți spun ceva. Am auzit despre ce ai făcut cu fabrica lui Ionescu. Nu doar achiziția, ci tot ce a urmat după. Ionescu ți-a povestit? Ionescu, dar și alții. Știai că în industrie toată lumea vorbește despre experimentul Rădescu? Despre cum încerci să demonstrezi că se poate face business responsabil. Nu știam asta și, sincer, mă surprinde. Și ce spun? Unii cred că ai înnebunit, alții cred că ești un geniu de marketing, dar cei mai mulți cred că e doar o fază care va trece. Și tu ce crezi? Elena se oprește și mă privește în ochi. Eu cred că te-ai schimbat cu adevărat. Și cred că e una dintre cele mai frumoase transformări pe care le-am văzut vreodată. Cuvintele ei mă emoționează, dar nu în felul în care m-ar fi emoționat acum 8 luni. Nu simt o explozie de speranță că o voi reconchista. Simt o satisfacție liniștită, că cineva pe care îl respect vede și apreciază schimbarea mea. Mulțumesc, îi spun. Înseamnă mult pentru mine. Andrei, spune ea încet, vreau să-ți spun și altceva. Plec din nou la Strasburg săptămâna viitoare. Simt o mică înțepătură de tristețe, dar nu devastarea pe care m-aș fi așteptat să o simt. De data asta definitiv? De data asta definitiv. Am primit o promovare importantă. Voi coordona un departament nou pentru drepturile copiilor. E fantastic, Elena. Chiar mă bucur pentru tine. Mă privește surprinsă. Chiar te bucuri? Chiar mă bucur. E visul tău de o viață. Și după ce am văzut cât de mult pot să însemne copiii pentru cineva, înțeleg de ce e atât de important pentru tine. Elena zâmbește și în zâmbetul ei văd o încălzire pe care nu o văzusem de luni de zile. Mulțumesc că înțelegi. Continuăm să mergem prin parcul de lângă centru. E o plimbare liniștită, fără tensiunea care caracteriza toate întâlnirile noastre din ultimele luni. Andrei, spune Elena după o vreme, vreau să te întreb ceva și vreau un răspuns sincer. Bine, de ce ai făcut toate astea? Voluntariatul, schimbarea în afaceri, tot. Care a fost motivația adevărată? E o întrebare la care m-am gândit mult în ultimele luni. La început, sincer, am crezut că dacă mă schimb, te voi recâștiga pe tine. Dar pe măsură ce am început să lucrez cu copiii, am realizat ceva. Ce anume? Că pentru prima dată în viața mea adultă, eram fericit fără să încerc să impresionez pe cineva. Când stau cu Mia și îi citesc o poveste, nu mă gândesc la profituri sau la imagine publică. Sunt doar eu, ajutând o fetiță să se simtă în siguranță pentru o oră. Elena se oprește și mă privește. Și asta îți ajunge? Îmi ajunge. De fapt, e mai mult decât îmi ajunge. E tot ce am vrut vreodată, fără să știu că vreau. Și eu? Încă mă iubești?
Întrebarea ei mă surprinde prin directețea ei. Mă gândesc înainte să răspund. Te iubesc, îi spun în sfârșit, dar nu în felul disperat în care te iubeam înainte. Te iubesc pentru că ai fost prima persoană care m-a făcut să vreau să fiu mai bun. Te iubesc pentru că mi-ai arătat că pot fi fericit într-un fel complet diferit de ceea ce credeam. Și te iubesc suficient cât să-ți doresc să fii fericită, chiar dacă fericirea ta nu mă include pe mine. Lacrimile îi umplu ochii. Andrei, nu trebuie să spui nimic, o întrerup încet. Știu că noi doi nu vom fi niciodată ceea ce am sperat că vom fi. Și e în regulă, pentru că grație ție am devenit cineva pe care îl respect. Elena șterge o lacrimă. Vrei să știi un secret? Dacă vrei să mi-l spui. În ultima lună, de câte ori am venit în București, am trecut pe lângă centrul de plasament. Te-am văzut de câteva ori prin fereastră, jucându-te cu copiii sau citindu-le povești. Și de fiecare dată am plecat cu inima împărțită. De ce? Pentru că am văzut omul de care mă îndrăgostisem la început. Omul autentic, cald, generos, care se ascundea în spatele tuturor măștilor de businessman dur. Și am realizat că dacă ne-am fi întâlnit acum pentru prima dată, probabil că m-aș îndrăgosti iar de tine. Cuvintele ei mă emoționează profund, dar nu în felul în care m-ar fi emoționat înainte. Nu simt speranță disperată sau dorința de a o convinge să rămână. Simt doar o recunoștință calmă că transformarea mea a fost văzută și apreciată de persoana care a inspirat-o. Dar, întreb pentru că simt că există un dar. Dar avem prea multă istorie, prea multe răni și amândoi avem nevoie să mergem pe drumurile noastre separate pentru a deveni complet oamenii pe care vrem să fim. Înțeleg perfect ce vrea să spună și pentru prima dată în 8 luni sunt de acord cu ea. Ai dreptate. Și poate, adaugă ea cu un zâmbet trist, dar cald, într-o zi, când amândoi vom fi complet împăcați cu noi înșine, drumurile noastre se vor întâlni din nou. Și poate nu, răspund cu un zâmbet la fel de trist și de cald. Și va fi în regulă și așa. Stăm în tăcere câteva minute, privindu-ne unul pe celălalt cu o tendres care nu mai conține disperare sau posesivitate. E o dragoste matură, care acceptă realitatea și nu încearcă să o forțeze. Îmi vei lipsi, îmi spune Elena. Și tu îmi vei lipsi, îi răspund. Dar vreau să știi că voi fi în regulă. Știu, zâmbește ea, pentru că ai găsit ceva mai mare decât noi doi. Ai găsit scopul tău în viață. Când ne despărțim în seara aceea, nu e cu drama și durerea separării de acum 8 luni. E o despărțire liniștită, matură, plină de respect reciproc și de dragoste care nu mai încearcă să fie posesivă. Merg înapoi la centrul de plasament, unde găsesc pe Mia încă trează, citind în sala comună. Te-ai întors, îmi spune, ridicând privirea de la carte. Mi-am promis că vin în fiecare joi să vă citesc povești. Și cu femeia aceea? Ați vorbit? Am vorbit. Și am aflat că uneori cele mai frumoase povești de dragoste nu se termină cu și-au trăit fericiți până la sfârșitul vieților. Mia se gândește la asta. Cu ce se termină atunci? Cu și-au devenit oameni mai buni grație unul altuia și au continuat să facă lumea un loc mai frumos, fiecare pe drumul lui. Îmi place finalul ăsta, îmi spune Mia zâmbind. E mai real. Râd și îi dau un păr prin cap. Ei, ce poveste vrei să citim în seara asta? În timp ce îi citesc lui Mia și celorlalți copii care s-au adunat în jurul nostru, mă gândesc la drumul pe care l-am parcurs în ultimul an. Am început ca un milionar singuratic care credea că banii pot cumpăra orice. Am devenit un om care își găsește cea mai mare bucurie în zâmbetul unui copil care se simte în siguranță. Pentru toți cei care credeți că e niciodată prea târziu să vă schimbați cu adevărat viața, spune-mi din ce colț al lumii urmăriți această poveste de transformare. Nu am dobândit-o pe Elena înapoi, dar am dobândit ceva mult mai valoros. M-am dobândit pe mine. Și pentru prima dată în viața mea, asta îmi ajunge. Ba chiar mai mult. Mă face fericit. Elena avea dreptate când spunea că nu se poate întoarce acasă pe insula misterioasă din cartea lui Jules Verne. Dar uneori, dacă ai noroc și curaj, poți învăța să iubești insula pe care te afli și să o transformi într-un adevărat acasă. Și poate, doar poate, într-o zi, altcineva va ajunge pe insula ta și va descoperi că e exact locul unde și-a dorit întotdeauna să fie. Dar chiar și dacă nu se întâmplă asta, voi fi fericit, pentru că am învățat că cea mai mare dragoste pe care o poți trăi nu e întotdeauna cea romantică. Uneori e dragostea pe care o oferi fără să aștepți nimic în schimb și pacea pe care o găsești când devii omul pe care ai visat să fii când erai copil. Și asta, pentru mine, e suficient.